Bună dimineața, astăzi facem un nou videoclip. Încă nu cânt la Olga sau la pian, pentru că mai vreau să mai vălesc un pic, că încă proiectez la ea, încă mai văd ceva la ea și am ieșit un pic în parc. Pe aici e un nou parc, nu e parcul ăla, din Bou, cam așa. Am cu tata, cu fratele meu și cu beat. Și am stat aici. Asta e foarte frumoasă, uitați. Și am și părul. Mi-am făcut ca cu blamul de nu să spunem. Da, l-aveam altfel, l-aveam da pe spate. Și acum l-am așa, s-a format că era udat părul, știi? S-a făcut și acum că s-a uscat, mi s-a făcut așa, știi? Deci așa e bun. Deci de acum numai așa îl port. De acum numai așa îl port. Să știți și voi. Poate mai sunt video care o să le mai port și așa. Dar eu de acum e mai new hairstyle. Așa, știți? Și eu cred că stă bine, adică nu e nimic rău în asta. Uitați. Și când o să-mi fiască mai mare părul, o să mă duc la frizerie. Și o să mi-l fac mai bine, mai frumos. Și o să mi-l facă mama când o să vadă. Și o să mi-l fac zi de zi așa. Adică mi-am schimbat. Ca video ăsta vorbim acum despre părul meu. Și da, uitați, l-am normal. Bine, o să vedeți un video și care am părul normal, cum mi l-am făcut eu. Deci mi l-am udat. Și mi s-a făcut, uite așa, mi s-a făcut, știi, pe spate și acum că s-a uscat e așa, știi? E așa. Dă și bine și așa. Da. E gumă de asta, ca o gumă, știi? Dar nu cred că mai... Da. Da. Și da, parcul ăsta am venit aici. Dar cu tata am venit am ieșit la el, ca să ne dă voie să ieșim afară. Reguli distanța de 2 metri. Și da. Bine, nu prea e neapărat să poți mască, dar trebuie să poți mască, nu știu, pentru că trebuie pentru să stai safe, cam așa ceva. Și uitați un câine aici. Și da, nu prea. O să mă... Eu vreau să stau așa. Stefi, tu înviți guma? Da. Nu, că se lipește de stomac. Nu mai înghite guma. Și acum îmi place să-i fac așa la păr, deci e mai nu hairstyle. Bine, că eu nu mi l-am dat cu gel, mi l-am dat cu fix activ, știi? Dacă mi-l dau cu gel și cu fix activ, stă normal, cum mi l-am făcut eu de dimineață. De dimineață mi-am venit în cap, hai să fac un new hairstyle, să mă țin așa până mă răzgândesc, știi? Și de acum țin numai așa, știi? Știți? Și cam da. Bine, era pe spate, uite, cam așa era, pe spate, numai că s-a uscat, că l-am dat cu apă. Și acum e așa, știi? Da, și așa e bine că-l pot. Că nu e nicio schimbare, doar că se mai ridicat un pic părul. Da. Și restul, ce vă zic, parc frumos pe aici. Acolo e tata cu băieții. Parcul ăsta este privat, adică e al un om și omul ăsta spune cum a venit, puteți să intrați, știi cum a venit. Adică parcul ăsta e ca o gradă pentru el. Cred că aici stă el, știi? Și cum a venit că asta e o gradă a lui. Imaginați-vă. Și numai că el a spus poate să intre toată lumea, știi? Și da.
Și cam atât cu acest vlog. N-am ce văzut în rest. Cam atât, eu cred. Hai să luăm asta de ceas, să nu facem mizerie. Stefi a lăsat-o. Și da. Ce să mai facem pe aici, nimica. Și noi ne vedem la următorul videoclip cu Olga. Pa, pa!